foarte bună, da? Ești tu să dai gunoiul? Aici? despărțire
Pula mea cum pare altă. Dă-ți seama că n-ai niciun acolo. A? Dă-ți seama că n-ai niciun acolo. Am din nou. Scrie din nou pe telefon. O să te apuci. Când intrăm în magazin. Te-a dat tot. Ce-am bat pula? N-am văzut stâlp. E pe 50 bani? Mhm.